Merge unul cu acela, nu-mi dau seama de unde. Am vrut să trag, dar n-ajungeau. Ah, ok. Ok. Bine. Începem în primul rând cu regulile de siguranță. Nu vă dați ochelarii jos, nici într-un moment pe teren. Singurul loc unde puteți sta fără ochelari este în această clădire. În al doilea rând, nu vă urcați pe clădiri, nu vă cățărați la înălțime. Excepție face clădirea aceea, partea de acolo. Nu asta, cea din câmp. Și-mi pot merge? Nu. Ok. În al treilea rând, pe teren nu se fumează. Când sunteți eliminați. Semnalizați cât puteți de tare, cu mort! Scoateți vesta reflectorizantă. Dacă mai trage cineva în voi și nu aveți vesta reflectorizantă, este vina voastră. Medurile. Pentru replici, până în 110 metri pe secundă. Medul este de 1 metru, full auto permis inclusiv în clădiri. Pentru celelalte replici nu se trage full auto în clădiri. Și nici de la ferestre, nici dinspre exterior la ferestre, păstrați o distanță de 3 metri. 111, 125, 10 metri, 126, 150, 15 metri doar semi. Pentru replicile de tip mitralieră se admite și full auto. 151, 180 metri pe secundă, medul este de 25 de metri. Și doar bolt action, deci doar replicile sniper. Hai că l-ai scos? Urcă-ți bine, urcă-ți bine. Cred că luați în show unul. Am mai numai cu trage, că era cu tete. Dar ai vrut să am luat la două planuri. După așa... Consulta și pula auto, care... Te-a dat-o și-a fugit. Horea, îmi pasezi replica dacă sar? Este greu de ce vrei să faci? Da. Ia, trage ceva aici? Nu trage nimeni aici. Nu faci.
Stai. Uite, e unul acolo la coloană. Stai puțin pe loc. Dacă pe unul l-am dat jos. Băi, ești nebun, mă, nu ți-am să dau cu tine.